Salutare toată lumea și bine vă regăsim la primul episod, adică la o nouă serie de Minecraft Skyblock împreună cu ai Capitan Denis. O să facem o scurtă pauză ca să mai reglăm și necesități și o să revenim imediat. Pune pauză să facem setările. De ce facem setări? Să-ți faci setările și mai bune. Bine, pauză. Și ne-am întors. Am setările bune. Gata, aveai mai bune. Stai că ia tu ăla și fă drum. Să mai pun imediat de acum, după ce te-am... Doar unul? Nu, mai mult de 24 ce-am pus. 200. Am 200. Fă drumul. Ca să luăm de acolo din chest. Și stau aici și iau. Să vă abonați. Dacă dați mai multe episoade, abonați-vă și la mine și la... Exact. Da. Și apăsați și un like dacă dați mai multe episoade. Da, și la mine. Și mai ales la mine. Da. Tun. Un pat? Da. Eu mă culc. Nu te culca, băi. De ce, băi? Adu patul încoace. De ce, băi, vrei să mi-l furi? Cum să-l fur? Dar ce pune... Adică acum o să facem... Stai. Îi dau sămânță. Am pat. Lasă sămânța acolo. Să facem o fază super șmecheroasă. Lasă, nu, acum facem patul. Nu am făcut o fază super șmecheroasă. O să ne facem și o casă. Și o să încercăm să postăm episoade în fiecare zi. Încercăm, Da. Accentul pe încercăm. Eu mai fac aici drumul, ca să nu cad. Eu nu prea pot merge pe singură bucățică. Dar tu ce faci acolo? Continui drumul. Continui drumul. Băi, pe partea asta. A? Pe partea asta, Anto. Ăsta e că-l fac eu mai bun. Mai frumos. Eu știu să fac design-uri. Tu știi, da. Viața cool. Ai murit? Da, mi se pare? Nu. Ce-ai făcut aici? Nu știu. Vrei să mori? Nu. Hai, sparge, că mă arunc după el. Nu trebuie să te arunci, că n-avem serios. L-am luat? Nu știu. Nu. Nu avem nevoie, că avem cât vrem aici. Mâine. Adică mâine. Hai. Cred că postăm asta. Eu postez. Mâine, adică... Nu mâine. Azi o postăm. Adică pe la 8, nu? Nu, azi o postăm. Să știți că eu vreau să fac video. Video mai lungi, acolo mă trebuie să văd. Nu. Vreau să o pun la o oră exactă. Care episod, ca să zici voi când să vă uitați, când să nu vă uitați. În fine, eu o să postez cam seara, mereu. Da, școala. Cam liniștit. Da. Seara, că atunci o să vin eu de la școală și am timp mai mult să filmez. Da, o să fii și tu de dimineață. Să facem o fermă de dimineață. Noi anul viitor o să fie sezonul de dimineață. Hai și să luăm sandwich. Wow. Am găsit ceva. Nu-l fac. Ce sturi? Că ne puteam lăsa ca lui Bec aici, ca lui mine. Nu facem Nu nimeni. sparge, că lăsăm asta ca un loc
dă camera de gesturi. Bine. Ce și hai să mulțim becuri. Cât ai? Eu am 4. Tu cât ai? 13? Păi... Sunt? 20, 24, e bine. Haide, stai că îți fac eu drumul. Hei, fac eu drumul. Ia, dai grijă să nu cazi. Tot nu contează. Și am becul până aici. Serios, ai căzut? Ți-ai pierdut ceva dinainte, nu? Nu. Eu deocamdată o să stau să fiu. Nu știu, cred că acum o să Adu și opresc tu și episodul, nu mă mai ridic să mi se oprească Pune filmarea. în chest sandstone, de ăsta de pe jos. Pune în chest. Ia. Ai pus?